calific un lucru. Ce legătură are cu ăsta cu nou update? Și înainte să începem acest video, vreau să clarific alt lucru. Brotock o să vină pe 19 aprilie. Așa că să fiți pregătiți pentru 19 aprilie că vine nou Brotock. Ce legătură are cu ăsta cu nou update? Multe persoane zic că o să vină Gozia 2.0. Dar mai e o variantă. Poate să fac comunitate cu Jurassic Park. De ce spun asta? Cuptorul de microunde este un ou alb, dar ouăle de Gozia sunt verzi. Uitați diferența, gen. Și așa că, dacă au plecat concluzia că că Supercell poate să facă colaborare cu univers. Da. Așa că, nu cred că o să avem Gozia 2.0. Nu prea cred că asta. Dar o să vedem în următor update. A fost și bonus-ul. Sper că v-a plăcut. Ne vedem data viitoare cu un episod. Like și abonare. Pa, pa!